cântăm piesa, da. M-am exprimat corect. Băi, să știți că sunteți foarte norocoși. Aveți malul mării. E vis. E totul în viteză, delir cu cerul de înalt. Da. Suntem în antiteză, subiecții unui simplu joc murdar. Acum voi. Mulțumesc, acum eu. Da, te respir în acest urban decor. Mă ucide ea, mă ucide ea încet. Oh, da, da, da. Acum am e atât de grațioasă printre mulțimi de oameni plictisiți pe drum. Și pare un dans ascuns, supuși dansează doi necunoscuți. Ochii mei rușinați compare doritor. Da, te respir în acest urban decor. Și acum voi. Mulțumesc. Îmi vrea inima, îmi vrea inima. Și acum eu. Mă ucide ea, mă ucide ea încet. Oh, da, da, da. Îmi rupe inima, îmi rupe inima din piele. Arde pe asfalt și pulsează foc. Arde, arde revolta. Arde prea frumos, arde inima. Arde, recunosc. Mă ucide ea încet, încet. Îmi rupe inima, da, din piele tremură ușor. Buzele mușcate, iar gravitația mă atacă. Fluturi și vibrații calde pe asfalt. De parcă ne plimbăm desculți prin pat, sirene de incendiu care nu ne pot opri. Iar timpul unemernic nu mă răgrăbi. Chestia asta chiar e pe bune. Mă ucide ea, mă ucide ea, mă ucide ea, mă ucide ea, da, da. Mulțumesc mult, Constanța!